La desfătare am bun și bun găsit la primul episod de Critical Strike Portable. Jucăm pe mapa Construction și sper să jucăm, să fie un meci bun, să câștigăm. Bun. Nu serial live. Mi-a luat rectul. Fuck you, man. Bun. Am zis că facem și cu jocul ăsta. Că numai Minecraft. Dar și vreau să zic că la episodul trecut am strâns un număr incredibil de 7 like-uri. Și frumos să strângem la fiecare episod câte 7 like-uri. Sau măcar, dacă de la 4 să sunt multe like-uri, e foarte bine. Și văd că vă place. Știu că v-a plăcut Skyblock-ul sezonul 1 și acum văd că și Skyblock-ul ăsta vă place și mai mult. Chiar sunt fericit. Bun, deci că am clarificat noi lucrul ăsta. Haideți să continuăm. Mă, ce ești? Dance. Dar și episodul viitor de Critical Strike voi face tutorialul. Headshot mate. Hai să jucăm cu Deagle-ul. Bă, Deagle-ul am zis. E șmecher Deagle-ul. E șmecher. And I get Shrek. După el. Am uitat să fac ceva. Nu. Gata, man. Nu. O să mai puțin ca să nu facă lag. Ce șoapra, băi! Uite, bă, șoapra! E fidel naibii. Fuck it. Bun. Este un joc destul de tare. Este un joc destul de tare, Critical Strike. Uite că este 1.6. Maker cu unele mape care nu sunt pe CS 1.6. Triple Hill. Și un flash. Oh, ce frumos! Am omorât cu grenada. Deagle-ul face meciul. Bă, cine vrea să facă rush cu mine? Trebuie să-mi iau automata. Bă, cum zice un băiat, dă-mi punct de omor.
Tătau. L-am tăiat. Am tăiat pe băjat. Fuck you. Da. Chiar îmi place. Bă, cine-i Jeg? Și nu mă las în pace. Jeg, îl omoară pe ăla. Ceacărles. Fuck you. But ceacăr. Răzvanu. Fuck yeah. Lasă-mă gloanțele că nu-ți plac. Urcă, man, urcă. Uită-l! Dă-i la mure! Uită-l, bă, boule! Steven! Bot Steven! Oh, head! Domnule. Lasă. Te prinde cu partea asta, frate. Bă, simula, lasă, ești nebun. Jepatule. Hai. Nu-i jegul ăla. Bă, jepatule. Bă, era jepatul meu. Uite-l, bă, pe jegul ăla, în toate. RPG-ul. Am dat frix prin parate. Steven. Bot Steven. Fuck you, man. Bun. Am deja 2 minute. Nu am observat cât de repede a trecut timpul. Uite, bă, pe ăsta cum vin. Bă, hai să fie treabă, mă. Gameplay. Nu. Bun. Nu știu ce m-a întâmplat. Nu, mă, nu găsesc. Da, bun. Dăm pe normă. Gata, mă, e mai greu. Ne bată și ne rup acum. Vă zic eu. Până dacă am dat... Vedeți, mă? M-a omorât! Vă zic eu, ăștia acum ne rup. Hai să văzut. Să deveni ce se... Uitați-l, bă! Ei, hai că te prind, man. Unde e automata? Bă! Vreau automata! Nu-i bai. Asta. Pentru prima oară sunt spectatori. Dă-i, uite-l, bă! Bravo, bă!
Că vă prinde și pace. Am făcut bine ce am făcut. Oh! Am câștigat. Frumos, frumos. Bun, mai e unul. În fine. Cu tăpa. Vreau să fac kill-ul final. Dacă nu face el cu mine. Bă, nu moară, bă! Bravo, bă! Vedeți și voi ce ciudat arată Uzi-ul. Bam! Pe Uzi, man. Cu Uzi-ul faci treabă, bă. Oh, fraiere! Deci, da, oameni buni, cam atât ca acest episod de Critical Strike. Eu am fost RunMC și echipa și ne vedem ca de obicei data viitoare. Pa!